Domnule președinte, am asistat la prima acțiune organizată de către Federația Internațională de Judo, repartizarea sportivilor în grupe. Cum apreciați rezultatele? Deci, tragerea la sorți, e clar că noi ne-am așteptat la lucrul acesta pentru că noi am venit la Jocurile Olimpice, deci aici fiecare judocan e judocan de valoare. Toma Sergiu în prima repriză este liber, deci se va lupta în repriza a doua cu reprezentantul din Cehia. Eu cred că e bine lucrul acesta, după aceea se vede că o să iasă la japonez. Deci, dar eu cred că Toma o să facă tot posibilul ca să evolueze mai departe. Că la dânsul în pulca aceasta de jos sau în grupa aceasta de jos este și neamțul Bișev. Tot e bun, fostul campion olimpic la Olimpiada din Beijing. Ion Rimarenko? Ion Rimarenko leagă mai greu la dânsul, deci, dar trebuie să lupte și eu sunt ferm convins că băiatul o să lupte bine. Nicolae este cel mai tânăr din echipă. Acolo este și Iliades, campionul olimpic și multiplu campion mondial, este și Gordon și se luptă cu rusul, cu Denisov, prima întâlnire. Dar trebuie de luptat, pentru că noi am venit la Jocurile Olimpice și aici trebuie să arătăm rezultatul maximal. Deci, domnul președinte, care e dispoziția sportivilor în ajunul participării la Olimpiadă? Dispoziția este foarte bună, deci au trecut pregătirea respectivă. Așteptăm numai deja să vedem ce o să arate pe tatami. De acum cunoaștem bine și tragerea la sorți și au rămas zilele acestea ca să vedem starea psihologică cum va fi. Da, sper că băieții sunt pregătiți și o să arate un rezultat